Bun, salut și bine am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom reacționa la muzici ale youtuberilor. Vom reacționa la 3 muzici. Prima dată vom reacționa pe Minecraft cu Golani. Apoi No Chief Song, cel mai tare roton. Și apoi ai The Pink Song, Fire, de Antonio Pican, care a făcut și Maxi Fundi Song. Să-mi spuneți dacă vreți și partea a doua în comentarii. Dacă vreți partea a doua, dați un like, subscribe. Și da, hai să începem. Prima dată este pe Minecraft cu Golani. Deci da. Este tare muzica. Gani, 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 pe Minecraft cu Golani. Simt diamant în chest ca să moară toți dușmanii. Gani, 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 Pe Minecraft cu Golani sunt cel mai încerc ca să moară toți dușmanii. se stinge foc. Scuzați-mă că pun pauze, doar să văd detalii. Deci el este o lume pe așa, pe un castel, nu știu cum să vă zic. Și este prima lui melodie. Deci da, nu e rău, este decentă melodia, este un youtuber. Eu îl urmăresc pe Ganicus și da, like-uri, ia uitați-vă câte like-uri are, 48.000 de like-uri. Deci da, cu toții au plăcut muzica și eu prima dată când face și el muzică. Deci dacă vreți să vă abonați la Ganicus, abonați-vă cu clopoțelele, toate notificările când postez și gata. Ok, știi ce? O să punem pauză la final și apoi... Că l-am pus pe netherrack. Eu am Minecraft Premium, tu încă te joci pe crack. Diamante am un stack. Zbor cu elytra, ție-ți trebuie modpack. Villagerii sunt top, îi pun să-mi culegă uitul. Nu mai stau în cable, frate, acum stau numai profitul. Înceam pe savie, ascult cuțitul. O veni la PvP, că o să ți-l bat pe fitul. Scuzați-mă că pun pauză. Am spus că o să pun pauză la final, dar nu pot abține să reacționez, pentru că reacționăm desigur. Îmi pare rău, dar nu punem pauză la final. Chiar îmi pare rău. Deci, este așa că se bat pe fitul la PvP, nu venind la mine că se bat pe fitul la PvP. Ok, Gani, Golani. Pe Minecraft cu Da. Golani. Simt diamant în chest ca să moară toți dușmanii. Gani, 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 pe Minecraft cu Golani. Simt diamant în chest ca să... Te zic că sunt diamant în chest și ca să mor toți dușmanii. Că el are mai mulți bani și să moară și dușmanii youtuberi, cum s-ar veni. Adică și întreacă în training. Și fie cel mai mare youtuber. Cam asta vreau să zic. Moară toți dușmanii. Am intrat în Nens, în călare pe dragon. Toți endermenii jur, nu se uită, zic pardon. Da. Zic pardon, Endermini. Deci, alți end și călare pe dragon. Toți Endermenii nu se uită, zic pardon. Bine. Trece șeful, trece șeful, trece șeful. Chiar cu trec șeful pentru că el este un youtuber și este regele zice el că nimeni nu se uită la el de mica și este șmecherul. M-ați prins? OG în prază mă respectă internetul. Pui ca un creeper, eu am fi, nu trebuie clipper. Mă cauți prin Revine, cred că ești attention seeker. Pe masa mea mâncare, tu mănânci doar rotten flash. Am un iron golem, zici că-i rot mie, mă frești. Gani, gani. Ok. Bă, asta m-a abuzat cel mai tare. Rod-mi pe preț. Babă, rod-mi pe preț. Ați auzit, bă, rod-mi pe preț.
Este rugby pe preș. V-ați prins? Că rugby este pe preș și merg ca preș ca mâncană. Bă, abuse. Pe Minecraft cu golanii sunt diamant în chest ca să moară toți dușmanii. Gani, pe Minecraft cu golanii sunt diamant în chest ca să moară toți dușmanii. Cam asta a fost și melodia. Deci, asta a fost melodia. E decentă. Acum, Nociv Song, cel mai tare raton. Deci, e cea mai tare muzică, cred. Decentă nu e cea mai tare, dar... Pentru că cu al meu e Clan, pentru că toți sunt din Easy Clan, adică Houdini, Foxy, Nociv și Lavi. Adică toți din Easy Clan. Și Ovidiu. Și Cătălin este în Easy Clan. Și da, haideți să spun că sunt un om. Adică el este un om, dar haideți să zic că este un om, dar el este un raton. Deci vreau să zic că ai cu toții ratonașii mei, adică toți abonații, la un joc să jucăm. Deci ați auzit? Mă aștept de la un like. Dați like-uri. Ce bombă este. Bombă este muzica, vă zic eu. Nu mă credeți? 101 like-uri. De ce credeți că a dat like? Dați voi like acolo, la Nociv. 300k pe YouTube goals. Deschidem un megabox sau intru pe Roblox, boss. Ne mai și speriem. Jucăm Hello Neighbors. Ne baricadăm pe ras și le dăm frumos. Eu sunt Nocivanu Barosanu. Sunt Nocivanu Barosanu. Eu zic că e cel mai mare youtuber și el este Barbasanu Nocivanu. Deci asta vă zic că Nocivanu Barosanu. Aruncă bani, Nocivanu Barosanu. Vrei băieți nebuni. aruncă bani, vreau să zic că e cel mai bogat youtuber. Trebuie să nebun două tipe frumoase. What? 3 nebuni? Adică vreau să zic că Suntem cei mai buni, niște persoane false. Dacă vrei deci vreau să zic că el este un raton, nu este fals, este real. să vii și tu, muncește, trage tare. Vă pupă ratonul, îi dăm pe stream gratis seara. Noce tren, noce hype, noce bani. Intrați toți pe live-ul al meu, Ediclan, hater iar spune că sunt om, dacă toți știu, sunt cel mai tare. Și vedem cât a ținut videoclipul, ok, 8 minute și 54, bun. Raton, noce tren, noce hype, noce bani. Intrați toți pe live-ul al meu, Ediclan, hater iar spune că sunt om, dacă toți știu, sunt cel mai tare raton. Deci da, asta a fost muzica, e tare, n-am zic. Îi dau 10 din 10, la fel ca Minecraft cu golanii, îi dau 10 din 10. Ai Pink, Song, Fire, pe asta n-am văzut deloc. Adică nu mi-am amintesc că am văzut-o. Chiar n-am văzut-o deloc, să amintesc eu. Deci da, am ascultat așa puțin și era așa. Da, hai să ascultați voi. Să vedem ce părere aveți voi. Scrieți acolo în comentarii ce părere aveți voi. Iată Pink, ok, Song. Melodia lui Iată Pink. Nu așa. M-am trezit, e doros în care
Mie-mi place doar când strigă mulțimea. Ce vrea zic că m-am trezit cu un roz în calea mea, pentru că el, Aita Pink, a venit cu ideea să fie ca rozul. Deci numele lui canalului Aita Pink, așa a dorit el să fie numele lui. Nu știu de ce, nu m-a întrebat. Cred că vrea decât rozul este iubire. Nu știu dacă rozul înseamnă iubire și suflet, adică să fii bun. Da, nu știu. Dar abonați-vă la Aita Pink. Dați acolo clopoțel. Primiți toate notificările când postez Aita Pink. Și chiar am spus o serie de Minecraft Real Life. Și dacă sunteți noi și nu ați văzut pe Aita Pink, intrați pe el, scrieți Aita Pink și vă dă acolo și abonați-vă la el. Pentru că eu îl susțin. Hai acum să trecem la video. Urăți rosul mai ceva ca Pink. Este la nivel înalt de nu poți să-l arăt. Adică vreau să zic că el e cel mai înalt YouTuber, că el nu poate l atinge la un nivel așa de înalt. Adică e popular, este popular. Și cu Zuki, comunitate mare. Pentru ele folosim mereu cuvântul evoluare. Videoclip la o rămoare. Coloana sonoră, scuze că ți-o spun direct, dar mai mult ca perfect. Nu-mi place Nu știu că îl susține pe Pink. Și da, asta cred. Nu-mi place rozul, dar îmi place de Pink. Adică de-i place rozul. Nu, adică și mie chiar nu-mi place rozul. Dar îl urmăresc pe Aita Pink. Îl urmăresc pe Pink. Chiar dacă nu-mi place rozul. Dar na. Nu-mi place rozul, că nu-mi place Pink. Dar îmi place de Pink. Când postează ce se urobos, frate, nu pot să resping. Ating în Pink. Deci, da, el postează jocuri faine și nu pot să-l abțin să-l văd. Ating un ving de Steam, dar nu pot pe Chucky și Pink. Adică nu poate să-l bate pe Chucky și Pink la o popularitate așa de mare. Adică învinge, ating, dar nu pot să atinge pe Chucky și pe Pink. Asta vrea să zică. Pot pe Zuki și pe Pink. Că postează episodul și am trebuie să conving. Incin pe rozul Leroy Pink. Că e mai far ca Ravari, mai gram nu pot să o ating. Revin rapid la cuvântul evoluare. Încă un pic și milionul ai din realizare. Adică zic că Aita Pink va realiza 1.000.000 de abonați. Și nu știu ce mai vrea să zică, că 1.000.000, poate 1.000.000 de bani, nu știu cum să zică. Oare pare că sare din mie în mie. Oare pare că sare din mie în mie. Nu contează aparențele, muncesc să-ți placă ție. Ai Pink, canal șmecher și reține inul la Adică canal. vrea zică că Aita Pink are cel mai șmecher canal. Adică că e cel mai tare canal al lui, posibil. Este tot de Antonio Pican, care a făcut și Max Long. Spuneți acolo în comentarii dacă vreți să vedeți și Max Long și Nociv Song 2, dacă vreți să vedeți și mai alte muzici. Chiar așa, spuneți care este muzica asta preferată în comentarii. Și aș aprecia dacă ați da un like pe canalul meu. Intrați acum, dați like, subscribe. Să dați acolo clopoțelul, notificare când postez și hai să trecem înapoi. Bate tare la rolie, FPS-ul live-ul a început ce tare. Ai, de Pink nu se disting, Ana șmecher la superlativ prea fai, trebuie să sting. Și inima-mi
de tare la vreo 1000 FPS-ul la... Chiar zic că cu 1000 de FPS-uri, adică el are cel mai bune FPS-uri din lume și merge foarte tare. Live-ul a început ce tare. Adică vă zic că live-ul a început cu 1000 de FPS-uri sau așa ceva, începe tare. Live-ul a început ce tare. Ce tare. I hate being, I hate being, I hate being, I hate being. Nu contează faptul ce o să zic. Dacă n-ai flow-ul în tine în sânge, nu prea să înțelegi nimic. Doar cu rost, viața ta e foarte tare. Dacă I hate being în plus, o să... Adică vreau zic că are sângele roz și că ceilalți au sânge rece. Dar cu pinga în plus să ai super tare. Adică cu ping te ajută mereu la susținere, super tare. ai o superstare. Ce tare când suntem toți pe live. Suntem mai uniți ca brazii în propriul peisaj. Limbaj, mesaj pentru toți. Adică vreau zic că este în mesajul lor, adică lui Aita Pink, se simte că este în Aita Pink casa lui. Limbaj, mesaj pentru toți că Aita Pink. Deci am limbaj, mesaj pentru toți ca Aita Pink, adică cei care sunt buni. Roz înseamnă să fii bun și iubire, dacă nu mă înșel, cred. Și roz este iubire, nu mai știu. Nu. Kevin face că iubește, nu-i nevoie de pressing. Adică nu e nevoie de pressing, că lui îi place deja gaming-ul, așa că nu renunță la el, la jocuri. I hate being, I hate being, I hate being, I hate being. Yeah. Și I hate being, nu se disting. Ca n-aș veche la superlativ, prea fai trebuie să sting. Și inima îmi bate tare la vreo FPS-ul live-ul a început ce tare. I hate being, nu se disting. Ca n-aș veche la superlativ, prea fai trebuie să sting. Și inima îmi bate tare la vreo 1000 FPS-ul live-ul a început ce tare. Cam atât a fost cu episodul de azi, iar noi ne revedem data viitoare la un nou episod. Pa, pa! Ok, stați puțin.